Hai, Irina, să vedem aici noua mașină. E prima mașină a ta decapotabilă? Da. Ușor să nu ne strici mașina. Să sperăm. Unde-i schimbătorul? Aici. Nu, îl știi? Că la Mercedes. Asta e. Da, ca la Mercedes. Te dau mai în față? Da. E bine? Sus e schimbătorul. Așa. Și tragi spre tine și dai în jos. Și foarte important să ne apeși pe start stop, că trebuie să venim cu o altă mașină să o pornim. Hai, dai! N-avem oglinzi, să știi. Mamă. Seli, ce zici, mami? Wow. Tare. Tare rău să răcească așa, să fac gripă, dai tare! Oricum, și dacă e să o luăm vreun om pe capotă, nu avem nicio treabă, că avem N-are nimic. de-ăsta, antiglonț. Wow. Dar merge bine. Bă, da, dar trebuie să iei curbele foarte din lung, că e mai lungă ca aia normală, că i-am pus portbagajul în față. Wow. Fă-i dreapta mai bine. Băieți, foarte important. Da, merge. Merge tot. Da, normal. Și aerul condiționat merge. Avea și televizorul televizorul e... Opa, stai. Televizorul e singurul care nu mai merge și foarte important de știut, să știți că noi nu suntem acum pe un drum public, este un drum privat închis cu barieră, deci e totul ok, nu suntem de nebuni să mergem pe drum public. Amortizoarele merg, n-ai ce să vezi în oglinda aia, degeaba ți-am pus. Avem aici pe Selim pe spate. Cum e, Selim, mașina? Forță! Forță. Stai aici? Deci chiar îmi place. Bă, da! E bunic așa! Selim, cât ai zis că dai tu pe ea? 2000 de euro. Cred că o iau eu. 2000... Dacă vii cu preț mai mare ca lui Selim, la tine merge. 2300. 1000 de... Da, 4000 de euro îi dau. 4000? Păi și ce faci tu cu ea? Că nu ai ce să faci. Bine, dai tu 4000, că oricum o conduc eu. De unde o iau? Bagă-te pe acolo, să mai dăm o tură. Mersi. Ce drag scriam pe asigurare, nu știe nici el. Ce a intrat în mine? Dracu să le... Un înger. O să ne... Ca direcție merge bine. Merge chiar. Nu așteptam să meargă atât de bine. Bă, da, se ține bine pe drum. Să vezi aici la ăsta, nici nu simți că are suspensii pe aer. Da? Wow. Bă, e ok. E ok. Motor. Nu arunca cu suc. Se spală super ușor. Da. O bagi la peri și o faci interior-exterior. Adică că altă treabă n-ai. Pielea e rezistentă. Se vede. Da. Îmi place culoarea, știi? Bă, da, dacă era negru așa n-arăta la fel de bine, dar așa are și el o culoare cum trebuie. Așa îmi place. Ia uite ce mașină! Și acum? Fă-i stânga. Uite ce mașină! Uite ce mașină! Care, asta? Cea, mă, nu se uită nimeni la ea pe lângă asta. Urâtă. Știi care e faza? Cu mașina asta nu te poți lua cu oamenii în trafic. Nu, pe vine peste tine instant. Deci Nu poți să închizi ușe nimic. Mai poți să faci pe șmecherul. Da, da, dacă te gândești altfel, imediat ai sări peste el. Da. Dacă s-ar tu. Cu toată lumea. Mulțumesc, frate. Da, chiar că poate să vină unul să te scuipe direct în cap, că n-avem de asta. Mergi pe acolo. Pe unde? Stânga. Dar vezi că e ok cu direcția. Nu te fi așteptat când o vezi. Nu, chiar, dar nu așteptam să meargă. Ia, Selim, strigă pe copiii ăștia, dacă se uită. Strigă copiii. Ceau, ceau. Pune cu mâna, mami. De ce? Vai. Dar nu trebuie să încetinești la de-astea, că nu pățește nimic. Nu? Nu, ce trebuie să pățească? Alt avantaj. Nu, dar mie să nu pățim noi ceva. Nu sărim, că avem toți centuri. Ca nu strică! Bă, Selim, trebuie să ne întoarcem să o luăm. Băi, La asta nu încetini, lasă-o așa, zici că nu pățim nimica. ia. Dar ce are luat asta ceva? Cum adică? Parcă face așa. Bă, nu știu acum ce o avea, sper că nu-i din vina mea. Eu i-am făcut modificările pe care le-am făcut safe. Uite ce avion! Ia. Nu pățim nimic. Are pile, încă le avem. N-a pățit nimeni nimic. Da, dar nici chiar așa, mi-e milă de ea. Săraca. Bă, deci, mașina asta poate să treacă prin orice și nu pățește nimic. Fă-i pe aici, stânga. Auzi, tremură buric. Îți tremură buricul? Păi ți-e frică mașina Ce asta? dansatoare de belly dance. Ți-e frică mașina asta, Selim?
N-auzi că are și aer condiționat? Da, Nu ți-e frig, doar ți se pare. exact, exact. M-am înghețat lapele, nu mai știu să vorbesc. Uitați așa un POV, cum se vede în față. Super. Se vede cerul din mașina asta. Da, are plafonul mai șmecher decât la Rolls-Royce. Ăsta are toate stelele care sunt deasupra. Păi asta e operă, de asta ar trebui să o vinzi cu... Da, să faci pe aici, dreapta și stânga. Uitați aici, piciorul poate să respire, n-are nicio problemă. Ia uite. Îți place, bă, Selim? Chiar nu am de atât de bine. Și ușoară, de Da, mașina perfectă pentru un începător. exact. Și uite, când pui frână, vezi că se aprinde ăla în spate. Uite că l-am lăsat acolo. Ah, ce tare. Da, da, da. Ce fugi repede, Selim! Păi este frig. Deci, Și acum? acum apeși pe P și rămâne așa. Da. Da, asta e telefon. Asta era mașină de președinți, mă, ce mai 200.000 de euro nouă. Asta era. Wow. Da. Ce an e? 2003. Ia. Nu e atât de veche. Da, măi, e bună ea. Are CD? N-are. Nu mai merge radio pentru că avea aia de rechin și am tăiat-o când am decapotat-o. I-am tăiat antena. Iar mai ai loc aici pentru acte, pentru ce vrei tu. Și asta? Și aici, uite cât loc e. Wow, dar ce mare e. Aici era alt încărcător de telefon. Că avea 2 telefoane în mașină. Așa și uite, cheia ca la ăla nou. Ia uite. Da. Cheia e originală? Nu, e aftermarket, e brichetă. Ții aici și se... Dar arată bine, ia uite-o. Da, ce tare. Chiar e brichetă? Cum se aprinde? Și tragi așa și pui acolo țigara că se... Ah, e Da, ca da, la da. mașină. Da. În rest toate astea merg. Așa, deci negocierea pentru mașină o facem la Selim pe vlog. Da. Deci dacă n-ați văzut vlogul lui Selim, intrați acolo pentru că acolo o să vedeți dacă ia sau nu mașina. Eu am plecat așa cu un preț în minte, dar să vedem dacă vrea să dea atâția bani, dacă rentează pentru el. Că până la urmă dezavantajul e că nu o poți conduce pe drumurile publice. Dar eu zic că ne înțelegem, adică... Păstrează până la 18 ani. Da, și își cumpără un teren de 4 hectare și se dă cu ea pe acolo, dar în rest scoate pe circuit. Cam atât cu vlogul. Să-mi spuneți dacă mai vreți să conducem mașini nebune, așa ca aceasta a lui Zbâr. Lăsați Mult în spus la comentarii. fel de nebune, nu cred că mai există la fel de nebună. Da. Lăsați în comentarii și dacă v-a plăcut, like! Pa!